început sesiunea parlamentară de toamnă iarnă, știm că împreună cu guvernul a stabilit prioritățile pentru perioada care vine. Care sunt acestea? În urma întâlnirii pe care am avut-o cu guvernul, noi am selectat din toate cele 400 de proiecte de lege care sunt înregistrate în Parlament, le-am selectat pe cele care sunt prioritare și conform Constituției, când guvernul consideră că un proiect de lege este prioritar, noi suntem obligați, în primul rând, în Parlament, să acordăm atenție respectivă. Și atunci noi, din toate aceste 400 de proiecte de lege, am selectat 35, dintre care 13 de relevanță europeană, deci care țin de crearea zonei de comerț liber, respectiv acordul de asociere cu Uniunea Europeană, și liberalizarea regimului de vize pentru cetățenii moldoveni. Unele proiecte sunt așa mai tehnice, dacă pot să le numesc, cum ar fi, de exemplu, legea cu privire la comunicațiile electronice sau regulamentul privind liniile telefonice anticorupție. Sau o lege iarăși importantă privind avocatul poporului. Sau una iarăși tehnică, codul transporturilor rutiere. Dar și proiecte care sunt așa mai sensibile. Și printre aceste proiecte a fost, de exemplu, cel cu numărul 250, care se referă la controlul fluxului de migrație. Ori, pentru fiecare țară este important să știe cine intră în țară, cine iese din țară. Și este obligațiunea noastră, inclusiv și în dialogul cu Uniunea Europeană, privind liberalizarea regimului de vize. Dacă vă amintiți, noi în prima lectură încă acest proiect l-am votat în luna iulie, apoi au existat careva semne de întrebare privind mecanismul de implementare și de aceea noi am amânat dezbaterea în a doua lectură și am făcut-o vinerea trecută. Deci, după multe discuții și cu guvernul și cu partenerii noștri internaționali, ca să ne asigurăm, într-adevăr, că deci, acest mecanism nu va crea impedimente pentru cetățenii noștri din partea stângă a Nistrului, dar, pe de altă parte, într-adevăr, va fi, dacă doriți, o facilitare pentru cetățenii străini care vizitează Republica Moldova, fiindcă crearea acestor oficii teritoriale ale Biroului de Azil și Migrație, ele sunt pe bază binevolă, dar sunt plasate exact acolo, unde ușurează soarta cetățenilor străini care vin prin segmentul transnistrian. Deci, iată, vedeți, astfel de priorități noi le-am fixat în parte, chiar din primele ședințe ale Parlamentului le-am și discutat, mai continuă discutarea unor astfel de proiecte de legi, dar pe lângă toate acestea, prioritare sunt și legea bugetară fiscală, legea bugetului, de asemenea, reforma Procuraturii Generale. Eu am așteptat chiar la începutul 1 octombrie ca acest grup de lucru să ne prezinte în Parlament conceptul respectiv. Au mai solicitat timp adițional și eu sper că în zilele următoare acest lucru să se întâmple, fiindcă intenționăm până la sfârșitul anului să adoptăm tot pachetul de legi sau de proiecte care vizează modificarea legislației în vigoare, astfel încât să dăm startul deci acestei reforme, să reformăm Procuratura Generală. Și prioritară este și proiectul privind regulamentul Parlamentului. Încă suntem direct interesați să avem claritate, deci ce ține de eficiența activității noastre în Parlament. Fracțiunea PCRM practic boicotează ședințele legislativului. Este această o problemă pentru ca prioritățile stabilite să fie îndeplinite? Opoziția PCRM decide cum dorește, cum să se comporte, și are dreptul să o facă, fiindcă peste tot opoziția este opoziție, opoziția critică guvernarea și sunt și elemente pozitive, în cazul în care nu se trec anumite limite. Ei pot să boicoteze dacă consideră că o astfel de acțiune, această formă, îi arată bine în fața cetățenilor, încă o dată repet, este decizia lor, dar eu, de exemplu, în calitatea mea de președinte a Parlamentului, am o datorie ca să asigur funcționalitatea acestei instituții foarte importante a statului, a Parlamentului, și eu consider că este anormal când în sala Parlamentului unii deputați vin cu megafoane, unii deputați încearcă să blocheze tribuna Parlamentului, deci este o încălcare flagrantă a regulamentului Parlamentului.
Și mai vorbesc de faptul când unii deputați blochează intrarea în clădirea Parlamentului și nu permit altor deputați ca să vină la ședința în plen. Deci fac o distincție foarte clară între un comportament activ al opoziției, ne place nouă sau nu ne place celor din majoritatea parlamentară, dar iau dreptul să o facă, dacă o fac în condițiile legale. Și am o atitudine cu totul de altfel atunci când acest cadru legal, evident, se încalcă. Deci eu, oricum, cred că, indiferent de comportamentul opoziției, fiindcă avem opoziție nu numai pe stânga, avem opoziție și pe dreapta, mai avem și alți deputați care s-au declarat în opoziție eșcherul politic de centru, dar eu cred că, în pofida deci, acestor acțiuni, majoritatea parlamentară este fermă pe această linie de comportament, ca noi să ne ducem mandatul până la capăt și ca să realizăm toate obiectivele și aceste prioritare la care v-ați referit, fiindcă este important și în ajunul summit-ului de la Vilnius și în perioada post-Vilnius, deci mă refer și la agenda europeană, dar și la cele începuturi de transformări în țară pe care noi cu toți împreună ni le-am asumat. Premierul Iurie Deancă a prezentat un raport cu ocazia celor 100 de zile de activitate. Dumneavoastră, cu ce realizări vă mândriți? Eu nu aș folosi cuvântul mândrie. Și eu încerc să fiu mai atent când este vorba de aprecieri, cu atât mai mult de autoaprecieri. Pot doar să vă spun unde mi-am concentrat eu atenția în aceste 4 luni de zile. În ce măsură s-a reușit sau nu, de acum pot alții să facă aprecieri respective. Dar aș scoate în evidență ce obțin 4 aspecte. În primul rând, am încercat ca să avem o activitate eficientă aici, în cadrul Parlamentului, ca să ne organizăm mai bine, după toată această criză politică prin care am trecut, după ce am creat noi mecanisme de cooperare și în cadrul coaliției majoritare pro-europene. Și eu cred că, în mare parte, ne-a reușit, pentru că noi am terminat sesiunea de primăvară-vară fără mare restanță și cred că ne-am organizat bine și pentru sesiunea de toamnă-iarnă, toate aceste întâlniri pe care le-am avut și cu membrii Guvernului și aici pe interior în cadrul Parlamentului. De asemenea, o prioritate pe care mi-am pus-o este ca până la sfârșitul acestui an să putem desfășura ședințele în plen în clădirea Parlamentului, pentru că deja prea mult timp durează aceste lucrări de renovare și am avut foarte multe discuții, iarăși întâlniri, tot ce e implicat, am făcut mai multe optimizări ca să ne încadrăm în posibilitățile reale financiare și eu cred că acest lucru ne va reuși până la sfârșitul anului. De asemenea, am acordat o atenție importantă pe exercitării funcției noastre de control parlamentar și aici mă refer în primul rând la toate instituțiile autonome care sunt sub control parlamentar. Dacă vă amintiți, am vizitat practic toate aceste instituții, am văzut ce probleme se confruntă. În urma acestor vizite, noi am promovat în Parlament și chiar am adoptat mai multe inițiative legislative care trebuie să le creeze lor un cadru mai bun pentru activitate. De asemenea, am convocat acum în luna septembrie și o ședință comună a șefilor tuturor acestor autonomii cu conducerea Parlamentului, cu președinții comisiilor parlamentare. Și am că cu un apel către toți ca să fie găsite mecanisme mai bune de cooperare între comisiile de profil și instituțiile respective, fiindcă eu consider că de activitatea acestor instituții depinde foarte mult cum vom simți noi schimbările aici pe interior în țara noastră. Și în al patrulea rând, sigur că am acordat o atenție mare dimensiunii externe. Cred că au fost reușite vizitele care le-am întreprins la Bruxelles, la Vilnius, la București. Au avut loc mai multe vizite și în țara noastră, deci avem o agendă destul de densă și în continuare. Și până la summit-ul la Vilnius și după, pentru că este foarte important pentru noi ca să promovăm aceste interese ale țării noastre, ca să ajungem în toate capitalele europene cu mesajul nostru, astfel încât, până la sfârșitul mandatului actualului pe Parlament, să reușim semnarea și ratificarea chiar acordului de asociere și să obținem, deci, această decizie politică privind ridicarea regimului de vize pentru cetățenii moldoveni. V-a fost greu să vă acomodați cu statutul de președinte al Parlamentului, din câte am observat la primele ședințe, aveți emoții.
Bine, cred că emoțiile sunt un lucru firesc atunci când iai lucrurile în serios și dacă îți dai seama de responsabilitatea care îți revine. Dar timpurile nu sunt deloc ușoare. Cred că este o perioadă foarte importantă pentru Moldova. Și Parlamentul este o scenă politică care reflectă foarte bine toate aceste batalii politice, toate aceste evoluții prin care noi trecem. Dar eu cred că m-am acomodat destul de repede și poate nici nu am prea avut timp la dispoziție ca să mă acomodez, dar mă simt la locul meu. Planificați să schimbați ceva în regulamentul Parlamentului și nemijlocit a modul cum lucrează deputații. Ce nu vă place? Da, așa cum spuneam, proiectul noului regulament este deja în discuție în grupurile parlamentare. După aceasta, noi intenționăm să-l înregistrăm ca inițiativă legislativă și este important și să-l dezbatem în ședință în plen și să-l adoptăm. Acum, eu nu vreau să fac referință în detalii la noul proiect al regulamentului, fiindcă va veni momentul potrivit, acum încă este în discuție, dar la modul general, eu cred că noi toți suntem interesați ca să lichidăm toate lacunile care le avem acum, ori există astfel de goluri, ambiguități, care nu permit să desfășurăm ședințele în plen, dar nu doar ședințele în plen, dar este vorba și de audierile, de activitatea comisiilor parlamentare. Deci acest regulament a fost la timpul lui adoptat așa cum a fost, în trecut mai mult timp, am avut expertiza și partenerilor noștri internaționali, cu suportul organizației programului Națiunilor Unite pentru Dezvoltare, deci noi am profitat de acest sprijin. Și acum cred că este bine ca să facem modificările respective. Ceea ce nu-mi place mie personal, dar eu nu știu dacă un regulament poate să schimbe situația, mie nu-mi place atunci când deputații nu sunt disciplinați, când folosesc un limbaj de mahala uneori, când nu se concentrează pe obiectul muncii, cum zic eu, pe proiecte de legi, dar încearcă prin diferite invenții populiste ca să atragă atenția asupra lor. Și încă nu mai place un lucru, și anume faptul că unii deputați consideră că imunitatea pe care o au, imunitatea lor de deputat, este un privilegiu personal. Ori nu este așa. Imunitatea lor li se dă pentru ca ei să-și poată exercita, deci mandatul de deputat, să poată activa în serviciul cetățenilor. Și eu cred că, așa cum spuneam, nu atât regulamentul trebuie să schimbe situația, cât însăși deputații trebuie să-și dea seama că, până la urmă, este vorba de imaginea lor în fața cetățenilor care urmăresc cu multă atenție ceea ce se întâmplă în Parlament. Aici putem doar cu cuvântul să încercăm să influențăm colegii noștri ca să aibă un comportament mai adecvat. Ați fost ambasador mai mulți ani, nu vă este dor de acea perioadă care cu siguranță era mai liniștită și dacă admiteți o revenire în sistemul diplomatic? A fost ce a fost în trecut. În viață niciodată noi nu putem să știm cum se schimbă lucrurile. Poate că asta e și partea bună. Dacă am ști, ar fost mai complicat. Niciodată nu pot să zic niciodată, dar ce și pot spune acum la moment este că eu am să încerc să fac tot ce depinde de mine ca să duc până la capăt cu succes acest mandat de președinte al Parlamentului. Nu fac alte planuri, deci sunt concentrat exact pe această perioadă. Veți merge la summitul de la Vilnius. Totuși, cât de important este acest eveniment pentru Republica Moldova și ce urmează să fie parapat? Summitul de la Vilnius nu este apogeul așteptărilor noastre. Cred că trebuie să avem niște așteptări realiste. Dar summitul de la Vilnius este o etapă importantă, fiindcă urmează la acest summit să fie parafat acordul de asociere cu Uniunea Europeană. Și eu cred că noi vom reuși acest lucru și prin aceasta se va da undă verde pregătirii acestui acord pentru semnare, lucru care eu cred că noi avem toate șansele să-l vedem la anul următor, deci în 2014. Așa cum spuneam, dorim să-l semnăm și chiar să reușim să-l ratificăm încă în actualul Parlament. De asemenea, așteptăm de la Vilnius ca Comisia Europeană să confirme că Moldova și-a
îndeplinit și a finalizat cea de-a doua fază a planului de acțiune privind liberalizarea regimului de vize, să vină cu recomandarea mai apoi către Parlamentul European, către Consiliul Uniunii Europene, ca să fie luată această decizie politică privind liberalizarea regimului de vize pentru cetățenii moldoveni, astfel încât anul următor deja să continuăm în toate demersurile noastre, nu doar la Bruxelles, nu doar în Parlamentul European, dar în toate capitalele europene și să asigurăm deci, luarea acestei decizii. Nu va fi un lucru deloc ușor, știu acest lucru, dar eu cred că noi avem șansele și trebuie să muncim în această direcție. Cât privește participarea la acest summit, la acest summit vor participa șefii de state și de guverne din țările membre a Uniunii Europene, din țările parteneriatului estic. Vor fi și acțiuni cu caracter parlamentar cu ocazia acestui summit. Am și eu o invitație, sunt acum exact în faza în care trebuie să iau decizia de participare, deci voi decide zilele următoare și neapărat am să vă informez. Cum arată zi dimineața spiterului Parlamentului? Eu aș zice că toate zilele sunt diferite, chiar foarte diferite, fiindcă este diferită agenda noastră. Ziua de luni, de exemplu, este ziua când ieșim în teritoriu, toți deputații, o fac și eu. Zilele de joi și vineri sunt zilele când avem ședință în plen. În rest, celelalte zile, avem o agendă destul de plină. Este vorba de vizite în Republica Moldova, diferite delegații. De asemenea, multe întâlniri aici pe interior, multe acțiuni care au loc și la care trebuie să participăm. De asemenea, și sâmbetele uneori și duminicile avem iarăși acțiuni în raioane, în teritoriu. Mai sunt și acțiuni de partid. Noi toți suntem și membrii unor partide, reprezentăm anumite formațiuni politice. Deci toate aceste zile se deosebesc, dar se aseamănă cel puțin dintr-un singur punct de vedere, că la fără 15-18 sunt deja în birou și plec acasă numai de vreme de ora 9. Deci avem destul de lucru, dar vreau să spun că este și interesant acest lucru, această activitate și o fac cu multă plăcere. Ce va determina să aderați la Partidul Democrat? Este aceasta formațiunea care vă regăsiți în totalitate? Atunci, în 2009, când am aderat la Partidul Democrat, am făcut acest lucru foarte conștient, cel puțin din două considerente. Este vorba de echipa Partidului Democrat, echipa cu care am venit și echipa care era la Partidul Democrat, dar este vorba și de ideologia acestui partid. Eu mă regăsesc după viziunile pe care le am foarte confortabil pe această platformă. Și este vorba nu doar de echipa aici la nivel central, dar între timp cunosc foarte bine și structurile noastre din teritoriu, din raioane, din sate. Cred că sunt oameni cu viziuni realiste, oameni echilibrați, oameni pregătiți, oameni care cred în viitorul Republicii Moldova. Sigur că toate formațiunile politice sunt în schimbare. Și eu vreau să cred că Partidul Democrat este pe o cale bună de a se transforma cu adevărat într-un partid modern, într-un partid european, de orientare de centru-stânga. Noi suntem membri și ai Internaționale Socialiste și a Partidului Socialiștilor Europeni. Și cred că evoluțiile care au avut loc în ultimii ani și în ultima perioadă demonstrează acest lucru, că Partidul Democrat are o bună șansă. Deci, prin toate deciziile așa cum se iau, decizii colegiale, decizii la nivel de echipă, are toate șansele să se transforme într-o astfel de formațiune politică. Povestiți-ne despre familia dumneavoastră. Se cunoaște foarte puțin despre cei mai apropiați oameni din viața dumneavoastră. Soția mea este pe ultima sută de metri și în viitorul cel mai apropiat își va susține teza de doctorat pe care a început să o scrie încă pe când eram în misiune diplomatică la Berlin. Scrie această teză la Universitatea Liberă din Berlin. Ce va face în continuare, nu știu, dar ea își dorește să-și continue activitatea științifică. Fiul mai mare, care am primit în acest an, 21 de ani, mulțumesc, el era pe faza de a-și încheia gimnaziu când mi-am încheiat o misiune diplomatică la Berlin, în 2009. Și în aceste considerente, deci sigur că și-a încheiat studiile acolo și grație faptului că a avut note foarte bune, s-a înscris cu ușurință la Facultatea de Drept a Universității Humboldt din Berlin.
acum face anul 4, se specializează în drept european și eu sper foarte mult ca să revină acasă după ce își va încheia studiile, fiindcă cred că avem nevoie și aici în Moldova de specialiști în drept european. Iar fiul mai mic este în clasa 8-a la liceul Mircea Eliade. De fapt, ne bucură foarte mult și cu prestația lui la școală, dar și mai ales prin faptul că în paralel face și școală muzicală, face piano și oricum mai vin seara acasă așa mai obosit, îl rog ca să mai cânte o piesă și mă bucură foarte mult. Pot să mai adaug doar că familia cred că este cea mai mare bogăție pe care o am și țin foarte mult la familie. Vă mulțumesc foarte mult și vă mulțumesc și eu și o zi bună!